Gata, Nicule. Dacă lasă mâna moale, că de-aia te doare plus. Dar nu adă alcoalele. E pe masă, mă doare mâna, mă! Calule, lasă mai puțin, vezi că se face la picioare, bă. Nu, să nu mă liniști. Bă, să fac. Bă! Tare, tare! Aici, băi, bă! Hai, Nicule, cu aia, Nicule! Bă, mă doare mâna, că nu mai pot! Stai să-țioare, așa! Fă-i o dată jos de pe buze, bă! Vezi că mâna aia, bă! Legați de mâna aia, bă! Legați de mâna aia, bă! Legați! Mâna aia, bă! Da, mă, pizda, mă! Aqui tá no caminho. Da. O cara tá com mano. Da, mă, moții, mă. Ce-ai făcut pe acolo? Avea pădure. Bă, nu s-o pupă măța. Da, mă, nu mă trebuie, bă, bă, dă-mă și un stai. Bă, stai cu toate, bă, stai cu poată, că nu mai pot să plănu. Aoleu, nu mă. Da, mă, nu mai dă de tine. Bă, nu mai pot de poate cu poate, cum mă. Da, ai mă cu poate. Aoleu, nu mai pot. Bă, nu mai da. Bă, să vezi eu. Bă, e cea mai... Bă, eu nu te arăt, nu te mai. Stai. Ai dat cu pula tu, mă. N-am mai vorbit. Bă, dracu, să vă Stai, mă, mui! Aoleu! Stai, frumos! Stai, mă, bă! Stai așa! Stai să-mi bag pula! Stai, ești frumos. Bă, dar nu-i bea până la noi, dracu, că-i tot ce-i... Da, mă, bă! Nu, gata, că e la pută! Ăsta-i luci, frumos, dă luci! Stai, mă! Stai, bă! Hai, lasă-mă. Hai, nu. Da, mă, mă, te mult. Hai. Da, lasă așa. Da, așa, mă. Asta e cu pula mea veche. Bă, dar ce sunt niște țigări?
Hai, pățai și mai poți? M-am pisat pe mine, Stai un pic mișcă aproape, că am zis. Aoleu, stai mă, bă, Ușor, mă, ușor, mă. bă, să nu că facă un duc, mă, să moaie ăla. Stai, mă, ușor, nu, mă. Ia mâna, ușor. Ia vezi. Dar trage în jos, mă, nu trage în jos. Jos, frate. Stai, mă, ia mâna, oași, mai e pe Che-ți-l părul cu placa? Mă, da, mi-aș pula, am berat acolo. Te-ai furat-o, fraier, să nu mai ai ce faci. Nicule, ia. Ce mă, dacă nu vreau, dar Ce eu să fac? Urme. Își mai supeu. Pun să văd cam. aveți, bă? Ala, cum dracu? Ne-am Hai să legăm aici. Nu muie, că nu pot să mă de... Ia mâna, uite, hai să leg și pe Deci nu învățim, deci. Da, nu mai pot iubire, mă, ești prost. Da, mă, dar nu te mai pot, că te doare mai rău te doare. Hai, stai cu mâna, stai cu mine. Da, aici. Lasă-mă să desfac singur, care o mână, mă. Lasă-mă-i Cătă. Cătă, lasă-mă, care și el o mână.